Salut, prieteni! Sunt eu, Maria, și azi participăm la o provocare bazată pe abilitățile de cofetari. Noi vom decora torturi! Cine pierde, sare într-un tort gigant. Apropo, Maria, câți abonați are canalul tău? Nu prea mulți. Prieteni, vă rog apăsați butonul de abonare ca să ne susțineți! Hai, prieteni, acum dați click pe butonul de abonare. Poate într-o zi voi filma un video cu unul dintre voi. Apropo, cine ne va judeca torturile? El e cel mai bun cofetar din oraș, șeful dulciurilor. And his name is John C. Salut, prieteni! Sunteți gata să mă surprindeți cu operele voastre de artă? Sigur! Da! Abia aștept să văd! Bine! Bine! Am decis să desenez un personaj din desene. Ghicești cine e? Dacă ghicești, voi face tortul cu ochii închiși. Dar dacă nu, atunci trebuie să le ceri prietenilor să se aboneze și să dea like. Bine, înțeleg. SpongeBob. Nu. Shrek. Nici măcar pe aproape. Dar Mickey Mouse? Nu, era un minion. Oh, da, am uitat de el. Ok, am făcut o înțelegere. Fă ce ai spus. Bine, prieteni, vă rog, vă implor, dați like jos la video. O va face pe Maria foarte fericită. Începem? Vom începe în 3, 2, 1. Prieteni, îmi trebuie vopsea galbenă pentru asta. Și mie îmi trebuie. Păi, mie îmi trebuie prima. Ok. O să arate atât de bine. Hai, grăbește-te! Ok, stai. Ok, poftim. Gata. Stai, îmi trebuie mai mult de 2. Nu, e bine, e suficient. Uite cum arată. E gustoasă. Aproape am terminat. Atunci mă voi grăbi. E un fundal galben, pentru că fac un minion. Și un minion e foarte galben. Ok. Nu mi-ajunge. Nu mi-a ajuns. N-am terminat nici părul. Ok, poftim. Wow. Da. Voi folosi pastă de zahăr pentru asta. Va arăta mult mai bine. Nu e corect. Ok, acum o să creez niște fire de păr pentru minion, pentru că el nu prea are păr. Ok. Da, le punem așa și va arăta bine. Nice. Wow, ce faci? Are gust bun. Bine, acest păr arată bine. Ce e asta? Cum e ăsta păr? Este păr, e... Acum, omul meu Lego are părul destul de creț, dar vreau păr normal de Lego. Cred că e o spatulă. În fine, uite ce bine arată părul meu. Îi fac și eu un păr adecvat de Lego. De unde să încep? Să încep de sus. Adică, nu e cel mai bun acum, dar se rezolvă. Cred că mai pun vreo 2. Maria, am o întrebare. Ar trebui să fiu frizer sau cofetar? Niciuna. Uite-te la asta. Cred că felul în care faci cercuri cu acest fel de fondant e... Mai întâi îl rulezi, așa, apoi iei sucitorul. Wow, Stanley! Ești profesionist acum! Poți să-mi faci și mie ochii? Nu. Nope. Pun unul aici și unul aici. Ok, începe să mă îngrijoreze. Arată destul de bine. E uimitor! Deocamdată abia am învățat să fac asta, dar sunt cofetar profesionist. Așa că acum trebuie să fac ochii, partea albă și breteaua. Cred că e gata. Arată mai mult ca o decorațiune de Halloween decât ca un om Lego. Cred că știu ce să fac. Wow! Uite cum mi-au ieșit ochii! Acesta e dreptul. Bine, ochii arată super. Acum trebuie să fac breteaua, pe care o am deja aici. Trebuie doar să o tai în jumătate. Ok, acum e timpul să pun breteaua. Ok, uite cât de bine arată. Omul meu Lego arată puțin... E doar puțin obosit, știi? Nu a dormit de vreo săptămână. Stai, am o idee!
Pot să fac gura și o mică limbă roz și va arăta drăguț. O, Doamne! De ce durează atât? Adică... Dacă erai la fel de bun, ai fi terminat deja. Arta necesită timp. My life be like. Gata! Uite cât de drăguț arată! Ok, Stan, ești gata? Da, de vreo 5 ore. Ok, să luăm torturile și să mergem la jurat. Bine, șeful dulciurilor! E timpul să ne evaluați torturile! Ei bine, Maria, tortul tău arată ca un minion adevărat din desene. Tare! Da! Ei bine, da, e destul de cool. Dar ce zici de tortul meu? Păi, e cool, dar... Ce e asta? Ah! Ok, deci făceam părul și o parte a căzut și am zis... Stop! Îi voi da punctul Maria. Da! Hai! Următoarea rundă! Deci, Stan, ce o să-i faci tortului tău? Acum o să fac un pepene și va ieși mai frumos decât unul real. Cred că va fi prea simplu. Eu fac un apus cu niște palmieri mai târziu. Uite paleta mea de culori nouă și îmbunătățită. Acum o să-mi ia puțin mai mult, căci data trecută am terminat prea repede. Cred că de aceea nu am primit punctul. Așa că acum voi fi răbdător. Ok, poate m-am grăbit puțin, dar mai întâi trebuie să acopăr totul cu portocaliu și galben, pentru că asta e culoarea apusului. Ok, acum o să adaug puțin portocaliu și apoi un gradient frumos spre galben. Mă descurc deja mult mai bine. Și știi, cred că arată mai bine decât data trecută. Poate părea puțin dezordonat, dar apoi o să pun galbenul și folosesc această spatulă și apoi va ieși foarte neted. Cred că am terminat cu verdele. Acum folosesc alb, pentru că știți partea interioară a cojii. Înțelegeți ce zic. Nu! Rezistă! Uite, odată ce netezesc, va crea un mic gradient în jurul tortului și va arăta atât de bine! Crede-mă! Oh, arată delicios! Nu mă mai pot abține! Hei, Stanley, nu mânca! O să mănânci totul! Oh, e uimitor! Abia aștept să termin tortul ăsta! Wow! Uite ce bine arată deja! Voi salva acest tort! Chiar și viața mea depinde de asta. Știu că acum poate că arată ca o pălărie de Moș Crăciun, dar stați puțin, va fi cel mai tare pepene. Nu o să vă dați seama că e un tort, va arăta real. Am terminat aici și acum voi face puțină sculptură. O să fac palmierii. Și asta e pentru palmieri. Mă inspir din viața reală. Uită-te! Această frunză e chiar matematică și are atât de mult sens. Așa că voi face asta. E timpul pentru semințe. Fac semințele acum și o să termin. Știu că unele semințe par cam mari, dar acesta este un mare tort pepene. Acum e timpul să decupez. Ok, am decupat palmierul mic și câțiva palmieri mari. Colectez unele dintre semințele prea mari. Arată atât de bine. Stai! Am uitat soarele! Ok, trebuie să fac soarele. Wow! Ha! Uită-te la soarele meu, frate! Sigur o să câștig! Uite cât de bine arată tortul ăsta! Sunt destul de sigur că o să câștig asta. Ok! Nici nu-mi dau seama că e tort. Ok, ești gata? Oh, da! Ok, e timpul pentru evaluare. Stai, torturile! Ha? Șefule, te rog, evaluează-ne torturile! Torturi? Ok, dar unde a dispărut al doilea tort? Ce vrei să spui? Sunt două torturi? Nu, ăsta e un pepene. Vezi, ți-am spus că arată real. Da, ok, deci uite, al meu. Cel mai delicios, frumos, uimitor tort este acesta! Da! Bine, runda următoare. Și pentru runda finală, cireașa de pe tort, facem un tort cu 3 straturi. Wow, uite cât de mari sunt! Și câștigătorul primește 3 puncte. Ce? 3? Da, deci e marea finală. Acum suntem egali, să vedem cine câștigă. Cu siguranță eu. Deci eu fac ceva în genul filmului Întors pe dos. O să am gen... niște emoții pe aici. Nu prea știu ce să fac. Cred că o să fac... Oh, știu!
Tortul suprem de supereroi. Îi fac pe Batman, Superman, Spider-Man și poate chiar pe Hulk deasupra. Ok, abia aștept să-l văd. Să începem cu aerografia. Deci, trebuie să fac gri pentru Batman. Dar cel mai apropiat de gri e movul. Totuși, data trecută când am folosit mov, a ieșit destul de gri pe tortul Mariei. Așa că încerc mov și sper că va ieși gri din nou. Da, vreau să iasă gri. O să-l fac destul de deschis. Să sperăm. Aici fac jumătate din tortul roșu, iar cealaltă jumătate va fi mov. Stan, cred că griul e mult prea deschis. Trebuie să fie deschis, altfel va arăta mov. Sper doar că șefului îi plac supereroii. Acum schimbăm culorile. O să folosesc mov. Eu folosesc roșu. Oh, da, e mov. Asta va fi furie, iar ăsta va fi frică. Ai făcut doar un strat? Eu am făcut Da. două. Verde? Albastru. Oricum, pentru următorul pas o să fac fețele. Așa că am nevoie doar de puțin din asta, din asta, puțin din asta. Ha! Exact ca în film. Acum e timpul pentru logo-ul Batman. Vreau să fac logo-ul exact. Logo-ul OG. Am terminat logo-ul, deci o să-l lipesc. Ok, wow, arată chiar bine. A mers. Și așa îl faci pe Batman. Lipește-l chiar în mijloc. Ok, acum o lipesc pe frică. Pentru logo-ul Superman folosesc galben și roșu. Voi face logo-ul Superman, iar apoi pe cel al lui Spider-Man. Iar pentru dezgust am nevoie de verde și puțin negru. Și așa, doamnelor și domnilor, îi faceți logo-ul lui Superman. Uite, am terminat logo-ul lui dezgust. Genele și gura. Perfect aliniat, perfect făcut, perfect executat, perfect pictat. Acum urmează Spider-Man. E un păianjen mare, deci destul de ușor. Uite, e perfect. Îl lipesc chiar aici, în mijloc. Ok, gen... Oh, nu, genele. Ok, știi ce? O să aibă două gene în schimb. Wow, ce e asta? Păianjenii au 8 picioare, nu 6. Păi încă nu am terminat. Logo-ul Spider-Man e ăsta. Îl lipesc fix în mijloc. Wow, e atât de tare. Ghiși ce mai am? Ce? Niște pânze. E foarte creativ. Ok, iar eu o fac pe tristețe, deci o să pun chiar aici. Atât timp cât nu cade. Mi-a luat atât de mult să fac asta. Bine că nu avem limită de timp. Și Maria face copii 1 la 1 după filmul original. Privește! Mai fac un strat pe tortul meu cu 3 straturi. Deci va fi un tort cu 4 straturi. Lovitura lui Hulk! Să le ducem la jurizare? Al meu e gata. Da, să mergem. Am nevoie de puterea lui Hulk pentru asta. Wow! Torturile astea sunt incredibil de frumoase! Wow! Ce detalii inedite! Ce e asta? Lovitura lui Hulk? Da. Wow! Uite, nu a terminat, nu e gata. Nu, e gata. Hulk l-a zdrobit și apoi a rupt totul. Nu vreau să-l strivesc. Al tău cum e? Eu am 4 straturi în loc de 3. Dar al meu arată mai bine, nu? Și cum se împrăștie... Acesta e mai înalt, așa că ai 3 puncte! Da! Tu ai 2 puncte! Am câștigat! Asta Uite înseamnă ce că mic tu vei e. intra în tort. Regula e regulă. Trebuie să intri în tort. Eu am 4 straturi, mai bine decât 3. Nici nu-mi place tortul. Ești gata să fii pedepsit pentru că nu ai făcut bine tortul? Nu. Ok, urcă-te pe scară. Pe treapta asta. Ce zici de asta? Ne, pe asta, hai, ai pierdut. Ok, ești gata? Ok, 3, 2, 1, hai! Vino la tort! Nu! Prieteni, dacă v-a plăcut acest video, dați like, comentați și abonați-vă la canal! Pa tuturor! Pa!
Salut, prieteni! Sunt eu, Maria, și azi avem o provocare trăsnită. Cine face cel mai tare acvariu câștigă. Urmăriți până la final ca să vedeți ce a ieșit. Wow, ne întrecem doar de distracție? Cine a spus asta? Ne întrecem pentru $10.000. Wow, așa simplu? Eu iau banii. Dar azi e altfel. Voi, cei care ne urmăriți, veți decide cine câștigă. Scrieți în comentarii al cui acvariu e mai tare. Nu vă mint. O să câștig sigur. N-aveți nicio șansă. O să-mi chem toate rudele. Chiar și străbunica din Noua Zeelandă va vota cu mine. Bine. În fine, dați like dacă v-ați dorit mereu să aveți pești. Perfect. Hai să începem. Bine, prieteni, vom avea 3 teme. Sunteți gata să alegeți? Tu ar trebui să începi. Ok, o aleg pe asta. Minecraft! Prieteni, abonați-vă dacă și vouă vă place Minecraft. Eu cred că o să fie Fortnite. Nope. Temă cu vampiri. Ok, e super. Cred că acum e rândul meu. Și mi-a rămas Barbie. Ce? Ce o să fac? Castele roz și pești clipitori? Ce norocos ești! Știi ce? Ar trebui să facem schimb. Nu, regulile sunt reguli. Nu știu, dar Barbie ți se potrivește mai bine. Bine fie, dar doar fiindcă ești încăpățânat. Da, mulțumesc. Mult mai bine. Bine, vă urez succes și să începem! Dar nu vă bucurați de acum! Avem o oră să decorăm acvariile și timpul începe acum! Ce? Acum? Nu e destul deloc. Trebuie să... Ce faci? Ce? Sunt vampir. Am intrat prea mult în personaj. Wow! Haide, Barbie, nu mă dezamăgi! Wow, câte chestii roz! Oh, bună, Barbie! Voi nu înțelegeți cât de mult iubesc Minecraft. Deja am o viziune. O văd în acvariu. Îl văd pe Steve acolo cu peștii lui care înoată în jur. Adică, nu cred că arcul, sabia sau târnăcopul în cap acolo. Dar asta nu înseamnă că nu le putem folosi la construcție. Doar o Barbie clasică! Am atâtea idei în minte! O grămadă de plante, de pietre, de scoici. Barbie, o să trăiești într-o casă de vis. Wow, avem chiar și un castel! Designul meu va fi cel mai întunecat. Priviți, avem de toate, umplutură și pietre negre. Știți cât ador păianjenii? Unora nu le plac, dar mie îmi plac foarte mult. Potir, craniu întunecat. Wow! Sunt atâtea decorațiuni. Pești o să le adore. Nu cred că o să se sperie pentru că sunt pești. Prieteni, știți ce se pune prima dată în acvariu? Castelul întunecat. Nu, Stan, e rândul tău. Pești? Nu, prieteni, nisipul. Așa că, hai să luăm. E destul de greu. Asta e doar baza acvariului. Să începem. Wow, wow! Ce tare e! Ce satisfăcător arată! Stan, de ce folosești lingura? Păi știi tu, e mai precis. Bine, atunci o pot folosi și eu ca să nivelez. Wow, superb! Prieteni, o să fac un mic deal. Mă copiază. A văzut deja că făceam unul. Nici măcar n-ai un deal. Și ăla ce e? E un... Cel mai tare deal. Încerc să fac un fel de munte. Unul mic, dar pe el îmi pun castelul. Da, Mike, se numește deal. Tot mă copiezi. Ok, să recunoaștem. Un deal e cea mai bună idee. De ce îl facem toți pe aceeași parte? Nu, eu îl fac pe partea cealaltă. Eu voi face un mic râu. Dar e deja în apă. Da, știam asta. Da? Ok, următorul strat, să punem pietre. Am niște pietre superbe aici. Mult roz. Eu am albastre și verzi, culorile unui zombie, pietre mari întunecate, exact ce-mi trebuie. Voi pune pietrele aici. Eu îmi folosesc pietrele doar pentru râu. Mai multe pietre, mai bine. Unele pietre se ascund sub nisip, asta e problema. În rest, totul merge perfect. Gata, am terminat. Uitați, am făcut un lac în jurul castelului, iar apoi va fi o mică potecă. Nu e râu, e potecă. Păi, eu sunt aproape gata cu râul meu subacvatic. O să fie cel mai tare acvariu. Deja îmi place al meu. Urmează alte chestii întunecate. Ok, prieteni, e momentul decorațiunii principale. O să încep cu... priviți! Un castel Lego? Uitați-vă la castelul ăsta superb! Maria, unde ai fost 2 ore?
Vă spun mai târziu, e perfect pentru acvariul meu. Bună strategie! Dar eu o să încep cu piesele mici și păstrez cei mai buni pentru final. Ăsta de aici. Hai să luăm cuburile și creeperul. Creeperul îl pun chiar aici, pe deal, iar blocurile le așez în față. Dacă vă place acvariul meu până acum, scrieți în comentarii. Eu zic că e cel mai tare. Ce bine că nu trebuie să construiesc nimic, am totul gata. Wow, ce înfricoșător! O să-l pun chiar aici, pe munte. Stai, acvariul tău arată ca o versiune în oglindă sau partea întunecată a acvariului meu. Arată înfricoșător până acum. Pun masa de vrăji în față, săbiile deasupra, apoi mut blocurile puțin, ca să pară stibuite. Fac o potecă unde scoicile arată grozav până acum. Sper că peștilor le va plăcea ideea. Iar voi, prieteni, să votați corect acvariul. Deci, după cum vedeți, am adăugat portalul Nether, următorul episodul ocelet. Dacă nu știați, creeperii se sperie tare de pisici, așa că îl pun chiar pe capul creeperului. E timpul pentru petrecerea vampirilor! Să facem un mic cimitir chiar aici. Uitați-vă la aceste perle superbe! M-am hotărât să fac o potecă din perle și o să arate grozav. Deci, prieteni, așa cum v-am spus, am păstrat cei mai buni la final și am construit asta înainte să începem acvariile. După cum vedeți, e o frumoasă cascadă care curge direct în râul meu. Ignorați pisica, nu știu de ce e în apă. Pisicile urăsc apa, dar e ok. Chiar aici merge direct în râu și aici avem un tobogan acvatic. După cum știți, Minecraft are de toate, normal. Da. Să aducem niște viață în acvariu. Priviți, niște corali roz din plastic. Și niște stele de mare. O schimb pe asta portocalie Nope. cu asta roz superbă, pentru că e Barbie, știți? Perfect! Adică, acvariul Barbie arată bine. Nu regret că am ales Minecraft, pentru că asta arată de 100 de ori mai bine. E timpul pentru niște păianjeni. Hai să-i punem pe pereți. Wow, ce idee bună, Mike! Unde mi-a dispărut păianjenul? Maria? Ce? Nu te mișca Ce? deloc. Ce? Ce? Ce e pe mine, Stan? Stan! Te-am prins! De ce sunt păianjeni înfricoșători? Îi ador! Păianjenii sunt prietenii mei și mie îmi plac cei din Minecraft. O să fur ideea lui Mike. Îi lipesc chiar aici. Poate doar o să stea pe nisip. Dintre toate figurinele, aleg caracatița pentru râul meu și hai să luăm Nicovala pentru parcul meu acvatic. Deci, începem prin a pune caracatița în râul ăsta. E destul de bine și în final o să punem Nicovala în această atracție principală. Gata, am terminat. Sunt cel mai bun, am câștigat. Acum acest craniu va fi inima acvariului meu. Fiți atenți la ideea asta. Punem craniul chiar aici, băgăm un sicriu înăuntru și îl închidem. Gata, arată înfricoșător, să fiu sincer. Am printat niște fundaluri pentru acvariile noastre. Priviți acest frumos peisaj subacvatic. Perfect! Al meu e un alt castel bântuit. Iar al meu e un teren Minecraft. Arată chiar bine. Și ăsta e mormântul principal, pentru că l-are pe BOOM! Dracula! Probabil ați ghicit. Personajul meu principal e o păpușă Barbie, dar sirenă. Unde să o așez? Pe castel? No. Oh, aici! Steve e la locul lui. Ce? Ce e asta? Provocare extra? Să vedem ce avem! Adaugă un element din tema Minecraft. Păi, asta nu prea e Barbie, dar să vedem ce pot face. Sicriu micuț? Oh, super! Mulțumesc! Adaugă o floare Barbie.
Cred că apoi vampirul meu va fi și mai misterios. Ce crezi că faci? Îmi trebuie asta pentru tema Minecraft, pentru provocare. Păi, eu fac tema Minecraft. Ai uitat când am făcut schimb de teme la magazin? Acum tu faci Minecraft în loc de Barbie? Îmi ești dator. Bine, fie. Da, așa e. Caracatița să fie compensația ta. Ok, mersi. O pun chiar aici. E doar o caracatiță. Wow. Și acum Barbie are o mică caracatiță. Probabil Mike s-a dus la baie. Foarte secret. Bine, trebuie să găsesc sicriul ăla. Nu sunt sicrii aici. Atunci va trebui să... Super secret. Minecraft tocmai a devenit mai înfricoșător. Știu că nu e gata, dar vreau să pozez procesul. Unghiul ăsta e mai bun. Puțin sclipici nu strică în bârlogul unui vampir. Ador accentul. Fără supărare, dar astea au fost doar provocările. Acum, înainte să le umplem cu apă, să decorăm cu niște alge. Mai ales eu. Vedeți? Am mult spațiu aici, pentru că voi face o pădure de alge. Bine, cred că am o idee. O să înlocuiesc asta și în loc de alga asta pun un șarpe sus, gen un șarpe de apă, undeva în interior și apoi pun un sicriu plutitor înăuntru. Asta e tot. Mua. Priviți frumusețea asta! Cred că merit votul vostru! În fine, n-am prea mult spațiu, algele nu erau un plan. Dar putem face ajustări. Cum algele vor pluti în apă, îl scot pe Steve de acolo, pun o piatră mare în spate, printre alge. Acum avem, orice ar fi chestia asta. O pun în spatele casei, niște tufișuri. Le plasez în față. Bine, acum momentul adevărului. Trebuie să ne umplem acvariile cu apă. Stan, tu ești primul. Bine, să o facem. Wow! Priviți, prieteni, în curând va fi un acvariu adevărat. No! Repede! No! O, Doamne Stanley! Ce se întâmplă? Oh, nu! Sper să nu pățesc și eu! Prieteni, totul plutește! Trebuie să repar asta! Mike, pot să folosesc niște pietre de la tine, te rog? Nu merge deloc! Da, sigur, poți să le iei! Nu știu ce să fac! Thousands of tears later. Oh, prieteni! Am reușit mai mult sau mai puțin să fixez toate obiectele. Acum arată bine. Hei, Maria, e rândul tău! Bine! Arată bine! Puneți apă! Cumva totul s-a scufundat. E dezordonat, dar e ok. Bine, Mike, e rândul tău. Ești ultimul. Să umplem acvariul și să vedem rezultatul. Porniți apa! Wow! Abia aștept să văd rezultatul. Oh, sicriu viclean ce ești! Întoarce-te la fund! Nope. Ha? Stai jos! Cred că am reușit. 3 pietre în sicriu, problemă rezolvată. Întunericul mă cheamă! Sunt eu, Mike, vampirul! Și mi-am adus peștișori întunecați. Sunt Steve și am adus niște pești Minecraft. Petrecerea subacvatică Barbie începe! Gata de spectacol? Fetelor, bun venit acasă! Sunteți gata de distracție? Bine, misiunea este să notați și să găsiți comoara și fără sabotaj. Sunteți gata? Hai! Haideți, peștilor! Uei! Acum căutați comoara! E rândul vostru, peștișorilor! Mergeți în abisul întunericului! Gata! O viață fericită, peștișori! Wow! Deci, cine-i campionul acvariilor? Probabil eu. Al tău e varză! Măcar ale noastre nu sunt pline de sclipici. Măcar construcția mea nu arată ca un Lego duplo. Băieți, sunteți invidioși.
Acvariul meu e o operă de artă. Uitați-vă la pești, le place la nebunie. Întunericul meu e un design complet. Totul e cu stil. Bine, gata, m-am săturat. Acvariul meu e cel mai tare acvariu. 12-1. O să iau banii și îmi cumpăr un castel Lego. Așa că... Vom juca corect și cinstit. Voi decideți cine câștigă. Așa că nu uitați să comentați cine a câștigat și nu uitați să vă abonați, să dați like și pa! Pe data viitoare!